Don, Ah, how are you from? I'm fine. Zi-mă, toți morți, mă, de la bar. Moldovan, da, da, da. Moldovan băga maș pula, măta. Mata, fuck you. Eu prost scrii, mata, fuck you. Ce-ți, măi? You scrie în Sky, fuck you. You fuck you. Fuck you, mother, futu-ți mormântul, mătii. No, you scrie fuck you. Fuck you, ce faci, paga mea și pula, fuck you? Ah, mata, bine, fuck you? Yes, familia ta, bine, fuck you. Don, Eu prost, nu inteligent în la bonda. Don, du-te morții, mătii, cum mă superi. Toți morți, mati, nu vorbești de mine, paga mea și pula. Mata, curva, nu vorbești de mine. Hey! Asta știi Cătălin Talent, ești nebun? Cine-i limba ta? Cine-i limba ta, paga mea și pula ta? Da-și mă, futu-ți mormântul, mătii. Taci mă, mata, pizda, mata, să fac pula. Eu laba, paga mea și pula. Să-ți trag la Vorbești! Miortic, vorbește să-mi fac pula, mata. Să fac pula. Don, Ui, înjură-l pe Mioritic. no, înjurat, pizda, mata, paga mea și pula. Miortic is my brother, my... Futu-ți morții lui my brother-ul, mătii, să vă iau un pulă pe amândoi. Futu-ți morți, mătii, țigan. Don, Oui, you have a țigan? qu'est-ce qu'il y a, mon frère? Băi, Don, Da. Chilian, futu-ți Chilianul, mă. Don, să-mi bă pula măta. It's Să-mi bă pula măta, Don. a. Să-mi bă măta în pizdă. Să-mi bă pula morții tăi. It's a sugi pula. Să-ți iau culoarea în pula, toți morții tăi de negru. Să-ți trag tuciul în pulă care-i pe tine futu-ți măta în gură de cioară. E de cioara mata pizda. E văd familia ta. It's a sugi pula. It's a sugi pula. It's a sugi pula. E văd familia. E văd Cristosomati. It's a negrule. It's a ciuban. It's a lapa. E văd curcea mati pagame și pula ta. Să-mi bă pula morții tăi. It's a. Să-mi dau drumul pe măta. It's a. Jamais te معك وانت تجي تيرونجي فيا نيك موك نيك راسه تاع موك اي. Iubi-și pula morții tăi de cioară. Ai obosit, băga mea și pula, măta. Faire des programmes pour éviter de prendre des données. Du-te morți, Vorbește românește futu-ți morții mătii de cioară. Enregistrer vos fichiers et fermer Băi, et țigante. plateforme, annuler et fermer le programme. Windows fermer Madolatina, n'importe un programme, n'était pour extracteur la porte. Futu-ți extraul lui mormântul, mătii. Mada fuck you, mada sugi pula, mada Bă, curva. ce pula. Mata curva, da mici pula, da să fac pula, mata, e văd familia ta, pa. Vorbește! Du-te morți, Don't mătii, web, sărat. don't nega. 1 minute. Octavian, Bogdan. E Bogdan. Da, bine, foarte bine, mama is dead, baga mea și pula. Măsa e moartă, mă. Familia nu bine, familia ta e brazilian, ta, baga mea și pula, nu Băga mea și pula, algerian, ta. stafia aia din măta să-mi băi. E, motherfuck, you, taci să fac pula, you, laba, laba. لو قاست كراهيني فيكي صعيدي يتيما Băi, la barle. كنت حمق عليهم قوي طيب ابعتي لي برايفت انا فاصل